m-am născut într-o familie foarte modestă. Tot parcursul meu prin școală de arte a fost o suită de demonstrații pentru mine că eu nu sunt creativ și nu sunt bun, nu sunt la fel de bun cum erau colegii mei. Am ieșit după ore și ne-am îmbătat îngrozitor și eu nu-mi făcusem proiect. S-a nimerit pentru că viața are o ironie a ei, anume s-a nimerit ca brandul să fie Jack Daniels. Mi-a fost foarte greu să termin o facultate. M-a ajutat foarte mult pokerul, zic asta tot timpul. Faptul că am ajuns, zic eu, un decent consultant în zona asta este dată, sigur, și de foarte multe mele încercări și eșecuri. Eu nu am dreptul să ratez în viață. Mi se părea că sunt atât de norocos că ai mei au putut să-mi ofere toate lucrurile astea, încât n-am altă variantă. De unde vine numele Schwarz? De unde vine? E un nume evreiesc, tatăl meu este evreu, e notoriu, nu? Că în spațiul central-est european au fost comunități foarte mari de evrei, știm cu toții de ce nu mai sunt, nu intru în detaliile astea mai puțin vesele. Vine de la taică-miu, nume înseamnă negru în limba germană și cu limba germană și Yiddish e o limbă germanică. Foarte multe dintre numele evreiești erau date fie după aspectul fizic, de asta avem Weissman, care erau mai albi, Schwarz aveau tenul puțin mai închis, probabil că erau ceva influențe sefarde, dar nu știu atât de bine istoria poporului evreu ca să mă pot exprima. Au fost momente în care te-a ajutat numele în tot ce ai făcut până acum? Au fost momente în care m-am încurcat, dar momente în care m-a ajutat, nu-mi dau seama dacă... M-a ajutat, sigur că părinții mei sunt niște oameni, niște profesioniști extraordinari de care am învățat foarte mult și pe care am văzut crescând un business de la zero, de la nimic, la un business de mare succes în România și asta m-a ajutat. M-a ajutat să învăț de la ei și să îi am într-o bună măsură ca modele. Altfel nu m-a ajutat cu nimic. Mă cheamă Schwarz. Poate acum în Statele Unite să zicem că e un nume cu care ei sunt obișnuiți și după ce se încurcă la Matei, după aia Schwarz, ok, pe ăsta îl cunoaște. Știu că ai avut o copilărie foarte frumoasă și interesantă în același timp și mi-ar plăcea să-mi povestești cum era o zi din copilăria ta de care ți-aduce aminte cu drag. Mă amintesc cu plăcere de fratele meu, am o relație foarte apropiată cu fratele meu, care e cu 2 ani mai mare. Mă amintesc cu plăcere că mă luam după el în tot ce făcea și încercam să-l imit și eram foarte complexat că eu eram bun la sport și el era mult mai deștept decât mine. Și poate că asta, uite, cred că a fost unul dintre motoarele și pentru tot ce am făcut, cât am făcut, că mi se pare că am făcut foarte mult până în 36 de ani. Unul dintre motoare a fost să demonstrez că nu sunt doar bun la sport și băiat simpatic, așa cum zicea taică când eram mic și am totuși ceva în cap. De unde a venit înclinația aceasta spre creativitate? Spre ce faci astăzi? Care a fost momentul acela care a fost crucial în definirea carierei tale? Că bănuiesc că la început, poate puțin după anii 90, era puțin ciudat să spui și familiei și prietenilor că ai vrea să lucrezi în creație sau marketing sau... Iarăși, apropo de ei mei, lor trebuie să le mulțumesc pentru să le mulțumim că David, fratele meu, e regizor de film și acum predă la un ATC, nu? Adică e tot într-un domeniu hipercreativ. Ei ne-au încurajat foarte mult. Ai mei sunt contabili, dar mai ales taică-miu cu aspirații de intelectual și de artist. Și el ne-a pus în mână albume de artă de când eram mici și ne-a încurajat foarte mult. Fratele meu desena, eu desenam și eu pentru că mă luam după el, de care ne-au încurajat foarte mult să, dacă vreți să mergeți la școală de arte, mergeți la școală de arte, de care fratele meu a dat la Tonița în clasa 5-a, a intrat al 3-lea, profesoara noastră de desen
a făcut un pariu cu, nu mai știu cu cine, a zis că eu o să intru primul, ceea ce pe mine m-a ambiționat foarte tare, exact ce spuneam mai devreme, nu? Că voiam să demonstrez că pot mai mult decât să joc fotbal. Și eu am intrat primul la Torița peste 2 ani și de acolo am, practic, în așa zisa mea carieră în domenii creative, domenii considerate tradițional a fiind creative, industrie creative și așa mai departe, s-a încheiat destul de repede. Eu când am ajuns, tot parcursul meu prin școală de arte a fost o suită de demonstrații pentru mine că eu nu sunt creativ și nu sunt bun, nu sunt la fel de bun cum erau colegii mei, deși am intrat primul că eram foarte diligent, dar nu pentru că aveam niște abilități extraordinare de desen. Și după aceea tot ce, repet, în toată școala generală și tot liceu, mi s-a demonstrat că nu eram bun neapărat la asta. Și când am terminat liceu, am terminat cu gândul de a lucra în modă, și am și dat la design vestimentar și acolo am intrat primul. Deși n-am terminat niciodată facultatea aia, cu gândul de a lucra în modă, nu pentru că îmi plăcea meșteșugul, fie desenul de vestimentar, fie efectiv meșteșugul de craft, ci pentru că îmi plăcea zona foarte mult și îmi plăcea zona, mi se părea că și de asta am să lucrez în marketing într-o bună măsură. Era o zonă în care marketingul era foarte puternic, foarte vizibil, în care este foarte, foarte vizibil. Și asta mă atrăgea. După aceea s-a nimerit cumva, pentru că știam și apropo de ce vorbeam mai devreme, pentru că știam să scriu și îmi plăcea foarte mult să scriu. Am început să lucrez pentru o revistă din asta obscură când eram în liceu și de acolo am avut o oportunitate asta dată de Anca Ioniță, care e un om care o să-i mulțumesc toată viața, în 2006, mi se pare, 2006 sau 2007. M-a chemat și mi-a zis, nu vrei să faci o rubrică de consum, de fashion în Time Out? Țin minte, la Time Out București, Anca Ioniță avusese ambiția asta să aducă Time Out care a fost ulterior luată de Sârbu, de Publimedia, și așa am să lucrez în presă. Și am lucrat în presa de modă. De timp pentru că iarăși eram ambițios la 17-18 ani, am vrut să merg la festivalul de modă de la Iași, l-am cunoscut pe Ovidiu Buta, un alt om foarte important în cariera mea din altă viață, efectiv, din altă viață, de acum 15 ani. Ovidiu mi-a dat un telefon într-o zi și mi-a zis, nu vrei să lucrezi pentru o revistă nouă de modă pentru bărbați? Zic, ok, aș vrea, interesant. Care era GQ, care e cel mai important titlu de glossy și eu aveam, cred că, 20 de ani, că țin minte că făceam call-uri cu ăștia cu condenați și eu nu aveam voie să spun câți ani aveam, pentru că nu era legal, practic. Adică în tot contextul condenați, dacă n-ai 21 de ani pentru că e publicitate cu alcool, nu cred că ai voie să lucrezi. Adică, dar mă rog, în România era un pic diferit. Deci asta e, am început să lucrez în presă, care e cumva mai diferit adică sigur că e tangențial cu industriile creative, dar în niciun caz nu ca regizor, ca fratele meu, sau ca, ilustrator, sau ca art director, sau mai departe. Și acum ce fac eu nu sunt considerat creativ, există departament de creație și noi suntem strategie și eu sunt inovație, adică tot așa, nu sunt labeled as creative, deși predau creativitate la universitate, la State University of New York. Aveai niște premize foarte bune în România și chiar ai făcut pași importanți în zona aceasta profesională. Când a încolțit în mintea ta ideea de a pleca în state? Cred că deci am plecat în 2017, ieri s-au făcut exact 6 ani de când am plecat, ce e un moment interesant să vorbim despre asta. Și acum vreo 8 ani, poate 8-9 ani, am început să mă gândesc că aș vrea să plec din 2 motive principale. Unul, simțeam nevoia să mă specializez, aveam senzația că sunt un autodidact în meserie. Între timp, meseria mea a devenit strategie de brand, am început să lucrez și am avut un mic shop de strategie de brand și inovație, marketing și comunicare aici. Primul motiv, voiam să mă specializez, consideram că nu am the credentials pentru
și că nu sunt suficient de bun și că trebuie să existe ceva mai bun și mai at a different level. Și îmi cer scuze din start pentru că vorbesc în romă-engleză. Asta este marea drama imigrantului, este că își pierde limba limba maternă, vorbesc mai prost română decât vorbeam când am plecat și engleza tot nu o vorbesc la nivelul la care mi-aș dori, știi? Deci ajungi cumva, e un lose-lose game al imigrantului. Nu consideram că sunt consideram că sunt bun în ce fac pentru România, dar mă gândeam că există un alt nivel și voiam să-l accesez. Și doi, devenisem foarte frustrat pentru că nu reușeam să scalez micul meu business. Adică am început un studio, am început CNS în 2012 și în 2000, deja că am plecat în 2017, în 2015 we hit a wall. Adică aveam senzația că nu mai știam, după 3-4 ani, nu prea mai știam ce să fac ca să mai creștem. Dar mi-am dat seama după foarte mult timp de ce, dar atunci am avut realizarea asta că am două variante. Unul, să scad calitatea serviciilor, ceea ce eu nu puteam să fac pentru că nu puteam să fac, sau să cresc prețul și nu aveam pentru cine să-l cresc. Adică dacă aș fi vrut să cresc prețul, nu aveam piață sau nu o găsisem eu pentru ce facem. Și atunci am hotărât, am zis că calea cea mai simplă este să încerc să mă duc la un program graduate, la un master în Statele Unite. N-am știut exact dacă în Statele Unite, am vrut să plec. Asta voiam să întreb, de ce tocmai state? Iarăși sunt două motive. Unul, ai mei mătușa mea locuiește în Texas, în Statele Unite și fusesem în Statele Unite de mic și mă fascinase New York. La 12 ani am zis maică-mi că eu vreau să locuiesc în New York. Deci mă fascinase orașul ăla, ceea ce New York e un oraș foarte polarizant. Fie îți place foarte mult, fie îl urăști. Fratele meu îl urăște, eu îl iubesc, de exemplu. Adică e foarte, foarte polarizant. Deci ăsta a fost primul motiv. Și al doilea motiv, nu știam exact ce încotro să mă îndrept și am avut o întâlnire foarte interesantă cu Aneta Bogdan, un alt om căruia îi datorez mult, deși am avut interacțiuni foarte scurte. Și Aneta mi-a spus, pleacă din țară și nu te duci în Europa. Dacă poți să te duci în Statele Unite, te duci în Statele Unite. Pentru că în continuare, și văd asta în fiecare zi, adică se confirmă exact ce a spus, în Europa, din păcate, în Europa de Vest, în continuare vei fi privit ca un român. În vreme ce în Statele Unite nu o să intereseze pe nimeni. Ba dimpotrivă, o să sune poate exotic și poți să-ți creezi un avantaj din asta. Ceea ce s-a dovedit exact așa. Și acum mă uit, lucrez cu colegii ai mei din Europa, care au colegi români, și mă uit cum eu sunt tratat ca un demizeu pentru că vin din New York și din Statele Unite și pentru că suntem în piața asta atât de mare și ce facem noi e foarte specializat și la un nivel foarte înalt, pe când la românii cu care ei lucrează zi de zi se poartă cu ei ca și cum, sau cel puțin eu am sentimentul că îi tratează de multe ori ca second class citizens, ceea ce mă... Cum sunt americanii acum, după 6 ani de când nu știu. locuiești în state? Și mai mult de atât, mă interesa care a fost primul impact pentru tine, adică real, ok, tot ce zice toată lumea că o să fie, dar care a fost pentru tine, efectiv, primul impact și cât timp ți-a luat să-i cunoști astfel încât să poți să fii sigur că ceea ce faci pe strategie, sau aproape sigur, că vorbeam de probabilități, va avea un impact real în viețile lor și în ceea ce vrei să le comunici. Nu cred că pot să spun că îi cunosc pe americani, nu? Și iarăși apropo de context și de specificitate. Eu stau în New York. New York este un oraș foarte atipic și specific, nu? Foarte mulți newyorkezi o să spunând că sunt newyorkezi, nu americani. Nu? Că e o piață foarte specifică. Eu sunt un om foarte norocos, sau mă consider un om foarte norocos. M-am adaptat foarte repede social, am avut niște cunoștințe acolo care m-au ajutat să mă integrez foarte repede. Am intrat într-un program de master în care media de vârstă era media mea, era cam de 30 de ani, deci noi eram totuși niște copii și atunci am creat și un program foarte intens
programele foarte intense creează și relații foarte puternice și atunci am creat relații foarte repede și foarte strânse cu oameni care, nu știu, au venit la nunta mea în Bucovina, din New York, nu? Am creat așa un context social foarte, foarte rapid, pentru că totuși vrem, nu vrem, noi suntem foarte influențați Statele Unite e o putere culturală hegemonică în momentul ăsta, nu? Noi eram deja foarte influențați de cultura lor și citisem foarte mult despre asta și toate filmele pe care le-am văzut de când eram copii ne ajută să înțelegem etosul cultural american, să înțelegem piața, dacă vrei, din perspectivă de marketing. Noi suntem mult mai americani decât credem și asta este prin forța lucrurilor, pentru că Statele Unite e o putere atât de culturală, atât de mare. Și mai ales odată cu globalizarea. Sigur că da, sigur că da. Adică n-am simțit nicio secundă că sunt referințele. Acum, uite, colegii mei din departament, adică eu sunt VP și managerul meu care e SVP și colega mea care e de pe aceeași linie cu mine, pentru că sunt de altă vârstă, adică sunt cu 10-15 ani mai mari, au într-adevăr niște referințe și au niște inside jokes, niște referințe culturale pe care eu nu le prind și fac foarte mult mișto de faptul că nu le prind și că zic, I don't understand, nu știu la ce vă referiți, dar cei de vârsta noastră avem cam aceleași referințe, ne-am uitat la aceleași filme și mie mi-a plăcut Seinfeld și lor le-a plăcut Seinfeld, adică suntem destul de apropiați din perspectiva asta. Te întrebam așa din curiozitatea de cum îi mai poți surprinde pe americanii în ziua de astăzi. Ca să poți să faci ceva creativ și să le atragi atenția, ce le mai atrage de fapt atenția? Într-o lume în care suntem atât de abuzați până la urmă de informație. Asta e tot jocul, nu? Asta e tot jocul în marketing acum. Totul e despre surpriză și despre a încerca să rupi rutina și the patterns of behavior pe care le avem cu toții până la urmă, nu? Se vorbește în engagement, în strategy, deja nu vorbim despre thumb-stopping ads, adică un ad care să te facă să te oprești din scroll, ci thumb reversing, adică deja nu este suficient să mă opresc pe un... Să te întorci la el. Da, adică metricul este s-a întors sau nu s-a întors la el. A trecut de el și pe aceea, ok, e ceva acolo și m-am întors. Ceea ce sigur că elimină puțin devine un joc foarte tactic. Ceea ce, pentru că vin din strategie, nu mi-e foarte... dificil să... Da, și nu știu, nu-mi place, între noi fie vorba, nu-mi place, nu este jocul de a atrage atenția consumatorilor, nu e jocul meu preferat. Și cumva de asta și domeniul în care sunt acum, healthcare, mă ajută, pentru că este foarte specializat și se adresează unor oameni care deja au o nevoie și deja atenția lor este sunt oameni care au o problemă de sănătate sau sunt doctori specializați într-o anumită arie terapeutică, drept care atenția lor e deja acolo și tu trebuie doar să demonstrezi strategic că ești mai bun decât X sau Y sau că le aduci lor mai multă valoare. Dar nu trebuie să-i oprești din scrollatul frenetic pe platforme de socializare și de asta nu mai place consumer, adică mi se pare... Uite, când povestești așa, pare foarte simplu, dar partea asta de gândire strategică este un mușchi care trebuie antrenat permanent și foarte mulți, poate din generația puțin mai tânără decât noi, au impresia că a fi un bun strateg, adică ori ești, ori nu ești, te naști așa. Și aș vrea să le povestim un pic astăzi dacă e așa sau nu și cum îți antrenezi tu acest skill până la urmă. Cred că, ca de obicei, lucrurile sunt... două adevăruri funcționează în același timp. Cred că trebuie să ai niște abilități aproape native, nu?
pentru a avea o inclinație, să zic, spre strategie. Sunt assessments psihografice care arată asta, de exemplu, cei înclinați mai degrabă spre o vedere de ansamblu versus atenție la detalii, s-ar putea să aibă mai degrabă o inclinație spre strategie decât spre craft. Eu sunt 100% un exponent eu sunt îngrozitor de nepractic și netalentat în craft și am o atenție la detalii îngrozitoare, nu am o atenție la detalii. În același timp, văd foarte mult, am o vedere de ansamblu mai degrabă și văd mai degrabă în sisteme și în patterns. Asta m-a ajutat foarte mult și asta este innate, nu e mai degrabă decât antrenată. După aceea, cred că un foarte bun strateg, în primul rând, trebuie să citească permanent și să citească, în primul rând, literatură de specialitate, dar e bine să fi citit, poate, și dincolo de literatura de specialitate, să aibă cât de cât o cultură mai vastă, pe care sigur să o întrețină. Cred că un strateg, în același timp, trebuie să practice. Cred că este esențial să fii tot timpul in the trenches și să fii tot timpul și atunci când nu mai ești, risci să devii anacronic. Am exemple și în România și în unde sunt și ai senzația că strategia se duce naibii pentru că de fapt tu ești cel care nu mai ține pasul cu ce se întâmplă în strategie, dar cred că asta e valabil în orice domeniu. Uite, unde vezi că se produce shift-ul acesta? Adică unde vezi tu că omul nu poate să mai facă un pas în față? De regulă, cred că se întâmplă în context, iarăși pentru că eu cred mai mult în structură decât în puterea individuală. De regulă, atunci când structura, noi suntem leneși ca structural, nu? Oamenii sunt mai degrabă leneși decât proactive și gata să, atunci când simți că nu mai ai nevoie când ai ajuns la un nivel la care fie profesional, fie fizic, pur și simplu ai îmbătrânit și te apropii de a te retrage și așa mai departe, sau ai începi să ai alte gânduri sau alte priorități, se produc I hate to say it, și când decidem să avem o familie, trece pe planul 2 meseria și riscăm tot așa să devenim ușor anacronici pentru că focusul se mută în altă parte, nu? Mai ales în contextul care e foarte bun, actual, în care treburile domestice sunt împărțite între bărbați și femei, nu așa cum erau pe vremea noastră. Da, deci, cam astea cred că sunt momentele, nu? În momentele când structura schimbă, când ceva se schimbă în structură și rămânem pe locul 2. Exact. Dar cum vezi generația tânără de strategi, să zicem așa? Știu că tu deja predai la 2 școli importante din New York și aș vrea să-mi zici cum îi vezi, cum vin din spate. Da, cred că depinde mult, iarăși, nu depinde foarte mult contextul. Cred că cei care vin din medii sociale privilegiate sunt foarte, cel puțin unde sunt eu, în Statele Unite, sunt foarte antrenați, să zicem, în a fi foarte interesați de probleme sociale. Părerea mea e că, nu vreau sigur să fac generalizări caragioase, dar într-o mare măsură, sau cel puțin din experiența mea, într-un mod foarte superficial. De multe ori au o deconectare, o lipsă de... conectează greu obiectivele strategice de business cu obiectivele sociale și au așa un fel de naivitate și de cumva poate lipsă de vedere de ansamblu și atunci asta încercăm noi, cred eu, să deschidem, nu? Și să le arătăm. În același timp văd foarte mult în
zona noastră, nu știu, marketing, advertising, văd în continuare un high demand. În continuare văd că lumea noastră e văzută ca o lume văzută de tineri, ca o lume, nu știu, cool și interesantă, și lumea de agenție e în continuare, cred, văzută în felul ăsta, și industria asta în general. Iarăși, unde sunt eu? De unde sunt eu se văd așa. Dar îi vezi, de exemplu, pasionați de un lucru astfel încât să-și facă propriul lor proiect, și mi-aduc aici aminte de proiectul tău cu 100 Brand Questions, despre care chiar mi-ar plăcea să ne povestești cum a luat ființă și încotro mai merge. Sunt tinerii încă au drive-ul acesta de a face ceva care să îi scoată în evidență? Eu cred că au mai mult decât aveam noi ca medie, pentru că trăim într-o societate care este în care contextul și uneltele de comunicare în mediile digitale ne îndeamnă la asta, nu? Și avem tot felul de povești de succes care sunt sub ochii noștri, nu? Tot ce înseamnă influencer marketing, tot ce înseamnă explozia TikTok și așa mai departe, îi îndreaptă pe tineri mai degrabă, mai mult decât eram noi, nu, înclinați spre a face lucruri pe cont propriu și a se diferenția pe cont propriu, nu? Debbie Millman, apropo de proiectul cu 100 Brand Questions, fosta mea profesoară și acum colega mea, că predau din primăvară și la SVA, definește strategia de brand și branding-ul ca deliberate differentiation. Two words, deliberate differentiation. Asta fac tinerii în ziua de azi constant, pentru că asta e lumea în care trăiesc ei. Și atunci, de asta, cu siguranță există un drive foarte puternic în zona asta. De fapt, uite, e foarte interesant de chestionat, asta o să o întreb pe Debbie. Proiectele de 100 de zile, 100 Days Projects, sunt proiecte pe care este un proiect parte dintr-o clasă pe care Debbie Millman o predă la School of Visual Arts, care se cheamă Brand Called You, e o clasă de branding personal. Este preluată de la Milton Glaser. Milton Glaser este cel mai important designer grafici din lume, cel care a făcut celebru I Love New York. Sunt două proiecte pe care le face ea. Este un proiect pe care se cheamă 10-Year Life Plan, în care te ghidează pentru a-ți proiecta cariera peste 10 ani, și că e un proiect formidabil, pe care este preluat de la Michael Beirut de la Pentagram, iar ăsta cu proiectul de 100 de zile este preluat de la Milton Glaser, în care toată nu știu, sămânța proiectului, the foundation, este consistență și diligence. Este cum putem să învățăm pe studenți să se țină de ceva timp de 100 de zile consecutiv. Și asta este tema pe care o dă în timpul clasei ei. Îți alegi o temă, you pitch that. În cazul meu au fost 100 de întrebări, 100 brand questions, 100 de întrebări pe care le punem pe care am vrut să le pun brandurilor. De regulă, pentru că și-am luat the Interbrand Top 100 și am făcut o ilustrație și am pus o întrebare fiecărui brand din topul 100 timp de 100 de zile. Deci în fiecare zi am desenat, am făcut o mică cercetare despre brandul respectiv, am desenat și am pus o întrebare. Pare simplu, 10-15 zile, 20 de zile. După aceea ai un prag, după aceea începe să devină foarte nature și după aceea mai ai un prag pe la 70-80, în funcție și de ce se întâmplă și de context. Țin minte și acum, deci am fost o dată cu colegii mei din facultate, am ieșit după ore și ne-am îmbătat îngrozitor. Și eu nu-mi făcusem proiectul, nu-mi făcusem ilustrația. Am ajuns acasă, efectiv, vedeam dublu aproape, efectiv, eram beat. Și am zis, băi, trebuie să-mi fac proiectul, nu? Și asta este o lecție foarte importantă despre diligence, despre consistency, despre resilience și așa mai departe. S-a nimerit, pentru că viața are o ironie a ei, anume s-a nimerit ca brandul să fie Jack Daniels
Jur, și nu știam ce brand urma, că eu le luam la rând din intervenții, ca ok, Jack Daniels. Și am desenat și mă uit acum la el și arată foarte bine, adică nu se vede că... Dar e o lecție acolo, nu? Despre cum să te împingi să faci lucrurile pe care ți-ai propus să le faci în orice circunstanțe. Uite, apropo de asta, care a fost lucru pe care ți-a venit cel mai greu să-l faci și totuși l-ai făcut pentru că ai promis, pentru că trebuia, pentru că nu ai putut să-l lași nefăcut? Da, nu știu până întrebarea. Cred că au fost mai multe de-a lungul timpului, nu? Mi-a fost foarte greu să termin o facultate, de exemplu. Mi-a fost îngrozitor de greu să termin o facultate. Am început design, m-am lăsat odată în anul 2, începusem să lucrez la GQ. Am zis că nu mai am timp. Am reluat-o, iarăși nu am reușit să o termin. După aceea m-am dus la jurnalism. Am făcut un an la jurnalism. M-am lăsat iarăși. Și când îți spuneam că m-am hotărât prin 2015, 2014, 2015, m-am hotărât să plec din țară. Asta era un pas foarte important. Dacă vrei să faci master, trebuie să ai o diplomă de BA, altfel e imposibil să faci master. Și atunci m-am reapucat de școală și am terminat în 2016. Am terminat publicitate la FJSC. Și a fost o experiență foarte bună până la urmă și din care am și învățat lucruri când am început să privesc cu mai multă maturitate, cred, și cu mai puțin scepticism și când am început să învăț să iau și să dau în loc să poke at things, știi cum făceam înainte, totul mi se părea prost, totul mi se părea ceea ce n-ai, poți să găsești ceva bun de fapt în orice, inclusiv în sistemul universitar românesc. Ce ți s-a părut cel mai greu în acest sistem? Și uite, comparativ cu ce se întâmplă în state, dacă ar fi să propui, dacă, uite, o universitate din România ți-ar spune, Matei, am vrea să facem niște schimbări și vrem consultanță de la tine. Care ar fi primele la care te-ai gândi? Sigur că m-aș gândi iarăși, pentru că asta mi-e felul și cu asta lucrez, nu? M-aș gândi mai degrabă la structură și la sistem și mai puțin la lucruri tactice și că sigur că ai putea să faci un curs cum e cursul meu de facilitare și stakeholder management. Sunt sigur că ar ajuta pe cei 20 de oameni care ar face care ar lua cursul respectiv în anul respectiv, nu? A schimbat ceva structural. Nu a schimbat nimic. M-aș gândi cum să cresc nivelul profesional mai ales în ce facem noi, bineînțeles, vorbim strict de universitate care să fie tangențial în zona noastră, nu marketing, comunicare și așa mai, advertising, așa mai departe. Aș elimina complet sau aș lupta pentru a elimina complet barierele de intrare pentru profesori. Programul la care predau la SVA, la School of Visual Arts, se cheamă Master of Professional Studies. Toți profesorii, inclusiv Debbie, sunt working professionals care lucrează la Andrew este Chief Growth Officer la Interbrand, Andrew Miller. Avem colegi care eu sunt VP la IPG, am un coleg care este SVP la Havas, am un coleg care are JKR, care e una dintre cele mai bune agenții de design din lume și așa mai departe. Adică sunt toți working professionals at the highest level in their careers. Și în același timp au și un band academic pe care nu sunt, cred că suntem cred că 2 sau 3 PhDs, nu, în tot faculty-ul. De ce? Pentru că exact ce vorbeam mai devreme, academia, în ce facem noi, ține pasul destul de greu cu practica, nu? Barierele astea de intrare nu lasă profesioniști adevărați să influențeze cu adevărat curicula și să influențeze cu adevărat structural sistemul. Uite, apropo de tot network-ul acesta pe care de-a lungul timpului l-ai strâns în jurul tău, știu că ai avut o inițiativă chiar dublă, ca să spun așa, 2 ani la rând, ai organizat o conferință de design thinking și creativitate în România, după care te-ai oprit și aș vrea să știu
De ce și care au fost concluziile pe care le-ai tras din tot acest demers? Eu nu știu de ce am început. Am început pentru că am fost la CREA, la cea mai mare conferință de Applied Creativity, Creative Problem Solving din Europa în 2015 sau 2016. Cred că 2016, nu mai țin minte exact. Și eram singurii români. Eu și acum soția mea și Andreea eram singurii români și eram foarte exotici și foarte am fost primiți cu foarte multă căldură. Am prieteni din comunitate și mentori din comunitate, repet, că au fost la mine la nuntă și așa mai departe și cu care am construit relații foarte apropiate și foarte puternice într-un timp foarte scurt. Exact în perioada respectivă, deci cam 2015-2016, începuseră să apară în România și impostorii, care they're thriving right now, adică sunt pe cai mari acum în România, din ce văd cel puțin, mai ales sub eticheta asta Design Thinking, care este un mare cal troian, pot să vorbesc foarte mult și despre asta. Și atunci am zis, băi, e nevoie, trebuie să construim niște standarde, să arătăm similar un pic cu ce faceți și voi. Am zis, vrem să arătăm un standard fără să spunem că noi suntem ăia care îl produc. Să arătăm cum se face treaba. Noi am învățat cum se face treaba de la oamenii ăștia sau prin oamenii ăștia sau am citit aceleași cărți sau am fost în aceleași traininguri și vrem să arătăm să dăm un model de cum se face și cu conferința. Iar cu asociația pe care o CREA este, asociația pe care o înființasem, ideea era să popularizăm cât mai mult metodologiile astea de Creative Problem Solving și Design Thinking, fiind una dintre metodologiile de Creative Problem Solving dezvoltate în ultimii 60-70 de ani. Deci cam asta a fost scopul. De ce m-am oprit? Pentru că am ratat cu grație misiunea asta, pentru că unul nici n-a interesat pe nimeni, nu interesa pe nimeni standardul ăsta, pentru că standardul ăsta este foarte scump și foarte... iar piața din România, din păcate, nu are nevoie de el și asta a fost una dintre marile mele revelație, dacă vrei. Am înțeles că, de fapt, frustrarea mea a faptului că nu eram plătit la nivelul la care ar trebui să fiu plătit pentru a face o muncă la calitatea la care voiam să o fac, nu era dată de faptul că nu găseam eu piața, ci era dată de faptul că piața nu avea nevoie, nu este suficient de dezvoltată piața românească pentru a avea nevoie de diferențiere, apropo de Debbie, și de a face lucrurile așa cum merge și așa, merge așa cum e predat Design Thinking în 2 zile de niște impostori care au făcut la rândul lor 2 zile de curs de Design Thinking. Este vândut în corporații. Când am ajuns deja când m-am întors în România pentru o perioadă foarte scurtă, pentru 3 luni, cu gândul să fac conferința a doua oară, în 2019 la Cluj, deja vorbeam cu oameni în companii și îmi spuneau, Design Thinking, lasă-mă cu Design Thinking, au venit unii la mine, nu mai vreau să aud de așa ceva, mi-au luat o grămadă de bani, n-am înțeles nimic, era o prostie. O simptomatologie clară pentru de ce e nevoie de standarde, de ce e nevoie de să arătăm și un alt mod de a face lucrurile. Dar nu am reușit, adică am avut 80 de oameni la conferință sau 100 de oameni maximum și nicio posibilitate de scalare, pentru că eu din Statele Unite și făcând lucrurile pe care le fac, aveam nevoie de parteneri aici. Nu aveam timp să organizez conferințe, atunci s-a întâmplat, a fost un hiatus de 3 luni în care am putut să vin. Altfel, nu aveam timp să fac asta, am sperat în parteneri care m-au dezamăgit profund. Adică, iarăși, eu m-am dezamăgit pe mine, dacă vrei. N-am reușit să găsesc partenerii potriviți pentru a duce mai departe proiectul. Și între noi, fie vorba, mai e ceva important de spus, cred. Am început să cred din ce în ce mai puțin în intervenții singulare. Facem o conferință și schimbăm mentalitatea.
nu schimbăm nimic. Facem o conferință și doar facem o conferință. O să vorbim noi între noi și o să ne spunem cât de inteligenți suntem și cât de deștepți suntem și ce bine se fac lucrurile, dar după aceea lucrurile se vor întoarce la business as usual. Și am înțeles și de asta fac ce fac astăzi, că impactul adevărat îl obții prin consultanță și îl obții lucrând cu companii care lucrez cu companii cu bugete de miliarde și care afectează viețile a milioane de oameni prin lucrurile pe care le fac și acum e healthcare, e domeniul meu, deci prin terapiile pe care le pun, pe care le dezvoltă și așa mai departe. Ăsta e impactul adevărat. O conferință de 100 de oameni în România mai puțin. Uite, apropo de impactul adevărat, dacă ar fi făcut așa cum trebuie toată abordarea ta despre care am vorbit, care poate să fie impactul real al design thinking-ului, al creativității în orice domeniu? Că vorbim acum de sănătate și cred că sănătatea e un domeniu important și în România. Ce ar trebui să se vadă real și folositor în viețile noastre ale tuturor? Că până la urmă despre asta e. Cum afectează pe mine, individ, că această organizație are un alt fel de a vedea lucrurile? Da, iarăși, e o întrebare cu un răspuns foarte lung, nu? Pentru că există mai multe planuri prin care metodologiile astea pe care le folosim noi pot influența pozitiv un sistem, nu? Pot influența la nivel structural, la nivel de sistem, în sensul în care și foarte mult din profesia de design în momentul ăsta se ocupă cu ceea ce se cheamă systemic design, adică mai degrabă configurări și reconfigurări de sisteme și de structuri, adică felul în care relaționează instituțiile între ele, felul în care relaționează instituțiile în interiorul lor, flows, eficientizări și așa mai departe. Deci, la nivel de sistem ar putea avea o influență formidabilă pozitivă. Numai faptul că ne-am gândit deliberate la lucrurile astea în loc să le lăsăm să se întâmple. Până la all the way, până la nivelul individual, nu? Unde există N cercetări deja. Am scris-o în un capitol pentru Handbook for Organizational Creativity, care cred că a apărut deja anul trecut, în care ne-am uitat la impactul la outcomes of creativity in organizations și am văzut că, deși că în ultimii poate 30-40 de ani până acum 10-15, ne uitam foarte mult la economic outcomes. Antrenăm profesioniști în creativity și that affects the bottom line. Organizația va fi mai profitabilă, it affects the number of patents, va pune pe piață mai multe inovații și așa mai departe. În ultimii 15-20 de ani am început să ne uităm la ceea ce numim human-centered outcomes, adică atunci când organizațiile promovează medii creative și promovează libera inițiativă. Ce înțelege prin creativitate? Liberă inițiativă, divergențe de opinii, diversitate culturală și așa mai departe, și cognitivă și culturală și așa mai departe, oamenii sunt mai fericiți la muncă. Există better employee retention. Există oameni care ar putea fi probabil frustrați de contextul, să zicem, să ne imaginăm, de exemplu, nurses, nu? Într-un spital. E un context de high stress, este un mediu în care e foarte greu să lucrezi. Faptul că ai un mediu care totuși îți acomodează celelalte nevoi, adică liberă inițiativă și așa mai departe, te ajută probabil să fii mai bun și mai fericit la serviciu. Deci sunt foarte multe moduri în care ar putea afecta pozitiv, inclusiv exact sistemul de sănătate românesc. Ce faci de fapt este să elimini zgomotul acela din proces. Știu că e o carte, i-am uitat din păcate autorul, dar se numește chiar așa Noise și înțeleg că sunt multe organizații în state care deja fac audit de noise. Tocmai ca să le elimine și să încurajeze lucrurile astea care să curgă mai ușor.
Sigur că da. E una dintre marile probleme, dacă mă întreb pe mine, am intrat în lucruri foarte tehnice, în Statele Unite, este că și nu doar în Statele Unite, bineînțeles și global, există o tendință profundă spre eficientizare, care e pornită de prin anii 60-70 și toate metodologiile de tip Lean, Agile, Scrum și așa mai departe, cu toate etichetele lor, sunt metodologii care promovează eficientizarea, efficiencies, adică eliminarea zgomotului, așa cum spui, și eliminarea redundancies. E foarte bine, dar există și o altă monedă pe care am văzut-o în COVID cel mai bine. În momentul în care am eliminat, în care mentalitatea a fost la nivel sistemic, a fost ok, it's all about efficiency, eliminăm tot ceea ce este redundant și construim well-oiled machines, acele well-oiled machines nu au de fapt capacitate de rezistență și de adaptabilitate. Și atunci când am avut o criză, nu au știut cum să se adapteze. Faptul că în sistemele de sănătate am folosit logica asta a efficiencies până la a reduce numărul de paturi din spital, pentru că datele ne arătau că paturile nu sunt ocupate. Și atunci de ce să avem mai multe paturi în spital când putem avea altceva și putem să construim spațiu mai eficient? S-a dovedit că într-o criză în care era nevoie de 10 ori numărul de paturi de spital decât cele obișnuite, oamenii au ajuns să moară pe la intrarea în spitale, să construim corturi la intrarea în spital ca să putem să-i acomodăm. Lecția aici este că, de fapt, sistemele au nevoie de redundancies, trebuie să lăsăm oamenii și structurile și să aibă aceste percentages de redundancies în care ne vor folosi și acolo este seva inovației și creativității, nu în eficiență. Eficiența nu este despre creativitate, eficiența este despre a face lucrurile bine și în serie. Nu spun că nu e nevoie de asta, spun că de fapt e nevoie de ambele. Ceea ce ne face foarte buni profesioniști are strânsă legătură cu cine suntem noi ca oameni și evoluăm ca profesioniști atât de mult cât putem să evoluăm ca oameni. Mi-ar plăcea să ne spui care este cea mai importantă lecție a ta personală de până acum, care crezi că are un impact foarte mare în cine ești tu astăzi ca profesionist. Nu știu dacă e una. Nu pot să aleg una. Top 3. Celebrul top 3. Exact. Sigur a contat enorm pentru ce fac astăzi și vorbeam și mai devreme un pic mediul social din care am provenit și un tip de street smarts, cum se spune în engleză, pe care l-am dobândit crescând în Berceni și navigând tot contextul social din România de tranziție anilor 90 și 2000. Cred că mă ajută enorm să navighez the corporate America astăzi și să mă diferențiez și să văd lucruri pe care alții nu le văd și așa mai departe. M-a ajutat foarte mult pokerul, zic asta tot timpul. Că am învățat strategie jucând poker. Și când spun că am învățat strategie, înseamnă că am învățat că nimic nu este, nicio carte nu e bună sau proastă, că totul ține de context, totul ține de cum citești contextul respectiv și de cum îl adaptezi în folosul tău. Glumesc tot timpul că marketingul este the business of deceiving, iar pokerul este the game of deceiving. E un fum și oglinzi. Și am învățat enorm, sigur, din poker. Și după aceea cred că sigur înclinația spre inovație și faptul că am ajuns, zic eu, decent consultant în zona asta este dată sigur și de foarte multele mele încercări și eșecuri
nu știu, de la conferințe, am avut un magazin un concept store la 21 de ani, am avut un brand de streetwear sau am fost partener într-un brand de streetwear care a eșuat. Adică am avut foarte multe încercări. După asta era gluma mea când am făcut CNS, când am făcut studio, mă întrebau de ce ai făcut CNS și ziceam ca să-i ajut pe oameni să mai facă prostire pe care le-am făcut eu. Cam asta era the catchphrase. Deci da, cam astea trei, aș zice, nu știu. Care este relația ta cu eșecul acum? Niciodată o relație bună. Eșecul nu place nimănui. Nu îl îmbrățișăm cu eșecul. Nu este benefic decât în măsura în care învățăm ceva din el și facem mai bine și nu mai eșuăm data viitoare până la urmă. Nu? Deci relația nu pot să zic că e bună, doar că sigur am învățat foarte multe din prostiile pe care le-am făcut, asta cu siguranță. Și cred că am avut norocul ăsta, încă o dată zic, eu sunt un om foarte norocos, am avut norocul ăsta că am avut tot timpul puterea și nu că puterea, nu am văzut altfel. Tot timpul am vrut să fac altceva, să încerc altceva și să nu am niciodată chestia asta, n-am reușit, ok. Dar dacă ar fi să pui degetul pe acel lucru care te-a făcut să ai atitudinea asta, mai mult decât că ai vrut să-i demonstrezi fratelui tău că poți mai mulți. Cred că acolo e. Nu, și la ei mei, cu siguranță. Și faptul că, deci, foarte bref, dar foarte pe scurt. M-am născut într-o familie foarte modestă, nu? În mijlocul, sfârșitul anilor 80. Ai mei au înființat o firmă de contabilitate în 92, care a devenit una dintre firmele destul de serioase de contabilitate din România. Le-am văzut tot parcursul antreprenorial sub ochii mei, nu? Faptul că le-am văzut sacrificiile și personale și individuale și în cadrul familial și așa mai departe. Și am și spus asta, mă emoționează că mă gândesc la asta, că în clasa 12-a, sau 11-a, nu știu, în clasa 11-a sau 12-a, am fost cu taică-meu, ei erau parte acum sunt parte din RSM, erau parte dintr-o altă rețea de firme de contabilitate și aveau o întâlnire la Milano și eu țineam cu AC Milan, în continuare țin cu AC Milan, sunt un mare fan fotbal. Și am vrut să mă duc și mei, stai că vină cu mine la Milano și mergem la un meci. Am mers la un meci la AC Milan și după aceea, întâmplător, era o expoziție la Palazzo Reale în Milano cu pictori baroc și renascentiști. Și am văzut o pictură a lui Caravaggio, Sfântul Hieronim Scrin, care era pictura mea preferată. Total întâmplător. Iarăși am văzut-o pe viu, am plâns efectiv când m-am uitat când am văzut-o în fața ochilor. Și am ajuns acasă și am scris asta într-un articol, tot asta sunt o revistă din asta obscură la care scriam în liceu. Țin minte și titlul era "Eu nu am dreptul să ratez în viață". Mi se părea că sunt atât de norocos că ai mei au putut să-mi ofere toate lucrurile astea, încât n-am altă variantă, nu știu cum să zic, n-am văzut altă variantă decât să tot încerc și am făcut toate prostiile, încercând să nu ratez. Am ratat foarte mult încercând să nu ratez, dar cam asta e sigur triggerul principal. Și consider cam așa o datorie față de ei mei și față de mine până la urmă. Știi?